Salutare tuturor, eu sunt Sarsailă și bine v-am găsit la un nou episod din Roblox cu tovarășul meu, Yedi. Salut, eu sunt Max. Max, vloggerul. Acum Ce? mă duc să-mi Place cumpăr the un orders revolver. here to claim bounty. Iar ții... Bă, da, îți trebuie și cărbune, știi, nu? Da, frate, las că avem cărbuni. Păi eu nu am. N-am niciun ban să iau cărbune. Cât costă cărbunii? Da, întreabă. Mamă, Nicoai, el a dat goldul ăla ca să ia că... Doamne, băi, deloc nu mă înțeleg cu tine. Bă, dar eu am pickaxe, vezi? Daily News. Hai să luăm un Bun este bandaj. de... Un bandaj costă 10. Bă, auzi? Da. Hai, treci la cărat. Am fix Ce de un anume? cărbune eu. Nu-s paper ăla. Musical to refuel the train. Ah, ha, ha. Bă, ia nu-s... Uite, ia ăsta de aici, mă. Le urcăm aici în trenă. Hmm? Trage trenul mai în față. Nu, adu-l încoa, că nu îl bag. Consum, eu știu. Dar ce Lasă-mă că 250 trag. acolo? Stai alea, să uit. Cred că am văzut ceva 250 aici. Așa. Uite cât e să avem acum. Cât combustibil. Și asta e un fel de bază. Bă, stai așa. Hai că iau eu, că dacă tu ești la kit și nu știi să iei. Cum să nu eu am tras trenul mai aproape, să nu Da, stăm da. 1000 de ani. Hai frate, bag-te aici la cârmă. Și cum te simți că o să urmezi să participi la Bass House? Sunt foarte emoționat, nu mai pot de emoții, dacă mă crezi. Oare? Vezi că Da. mergem cu 75 la oră. Ia, nu oprești aici? Da, da, cum dracu să nu? Trading post. Ce e trading, mă? Ia să vedem ce putem să luăm de aici. Turetă. Deja te bați. Nu, nu. Dar bine că eu mă bat și tu iei loot-ul. Uite, Da, sunt ia, bandaje, bă. sunt bandaje multe aici. Bă. Rope junk fuel. Bun. Și cu sacul ăsta ce-i faci, ori? Cu sacul, nu știu, cred că bagi item. Mamă, dar cât zombi sunt aici. Păi și ăstea au loot. Ne-am dat bataie. Am găsit o carte. Vezi să văd, poți să iau cu sacul, ai zis? Uite. Nu e adevărat. Ba da, Aaaa, am scor. înțeles. Poți să fac. Am luat zombie, bă. L-am băgat în Păi, sac. nu, tabloul ăla costă bani. Putem să-l vindem. Păi hai înapoi la trading atunci pe jos. Ia să văd dacă putem să băgăm un zombie de ăsta pe foc. Nu știu ce aveți. Cum Ia. adică? Da, frate, merge și scrie și fuel-ul 5 dolari am luat pe asta. pe tablou. Junk Cook. 5 dolari, 5 dolari. Ah, n-am putut Și să zombie fac. câți bani luăm? Nu luăm. Am 20 dolari acum eu. Bun. Hai, frate, bag-te la cârmă. Hai să ardă ăștia fraieri ăștia. Îi dau jar. Uite cai, Dacă dar cu vezi că le spune. cai ăștia putem să-i prindem oare? Nu știu, de-aia vezi ce este alb aici. Un cal alb. Oare. Da, fugi, nu ăsta. Nu, bine, urcă apoi atunci. Hai, dă-i o leac. Ia uite și fel să ridică luna. Avem o leacă de fuel. Față de tura trecută suntem bine acum. Avem și Dar cred că e bandaje. noapte. Dar cum Da. faci ori? Flashlight ceva? Nu știu. Dar oricum se vede, nu-i beznă. Păi și oare trebuie să oprești undeva frate? Sau trebuie să mergi înainte toată noaptea? Cred că trebuie să mergi tot înainte. Nu, zic noaptea, oare ai voie să oprești sau? Bă, am căzut. Oprește, că am căzut. Ce prost ești. Am dat space să sar și am căzut.
Da, dar nu poți da morșadier, băiet. Hai, dă-i. Ah, că vine vampirul. Ia uite vampirul. Vine și Spate. te suge. Chiar era în spatele tău. Dar chiar cu aia, ia opri și să-l împuși. Ce dracu să auzi Dă-i, eu? dă-i, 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 dă-i. Dă-i că De ce? sărisi ceva pe tren. Dar nu mai Îi e. dau. Îi dau viteză. Dă-i Nu și nu știu. mai opri. Uite că am Da. găsit. Uite e ceva aici, căsuță, pe stânga. Opri și aici. Dar nu văd să ajung în dreapta ei. Uite aici. În stânga. Gata, opri și. Stai că-i... Pe și ai băgăm pe foc. Dar poți să le... Așa, uite. Îi luăm în sac. Trebuie să-mi dai tu un hit, băgați-a și puli în gură. Uite, vampir. Asta e, cred că e mai scumpă ăsta. Cred că. Bă, eu am 5 boschetari de ăștia. Bă, eu iau tot, ce văd? M-a atacat cineva. Ah. Mamă, ce m-a speriat. Gata. Pe zi. A, e zi, eu ce frumos e afară. Nu mai am gloanțe la... Asta e? Las cu pickaxe. La Trancan, nu mai am gloanțe la Trancan. Pickaxe, băiet. Sau pickaxe. Bă, e bun, a fost bun luptul ăsta. Da. Uite, mai este o casă în față. Bă, vezi că sunt mai multe case. Stai, de fapt, cred că am dat de un sat. Da, nu-i sat. Șerif. Bă, văd ceva cu șerif aici. E posibil Și să mergem. să avem gloanțe aici. Dacă găsești gloanțe, lasă-mi-le mie, că am eu pistol. Bă, dar satul ăsta este plin de zombi. Nu cred că avem vreo șansă să... Amo, rifle, amo. Uite. Hai să usați țipușca, hai, ia uite. Îmi lași mie Bandaj. pușca? Ia. Mhm. 5. Place your quest here to claim bounty. Păi aici înseamnă că putem să punem de ăștia, mă. Cred că aici punem mobii, mă, Am dacă găsit vrem. molotov. Here to claim bounty. Nu, aici am pensat că sunt criminal ceva. Bă, i-am luat o grămadă de iteme, dar acum nu știu dacă se bun sau nu. Dar eu am doar 6 gloanțe. Ia vezi, ai luat tu cutia de gloanțe din greșeală? Nu. Cum, drag, și cum văd eu chestia asta, că am cutie de bun sau nu? Scos totul din inventar. Uite, poți să pui casca aia în cap. Dă-mi mie, vorule. Pune-o. Junk. Ăsta e Atâta. fuel. Ăsta îl băgăm pe foc. Astea le păstrez, că sunt de vânzare. Îl băgăm și pe ăsta pe foc. Și bandajul ăsta le iau, să fie acolo. Băi, mai bine nu Hai, ne mergem. oprim la ăștia. Hai mă, ce aici? Ce aici? De sunt fraier că să mă fac pe mine ăștia? Dar tu vezi cât sunt? N-are nimic, mă. Asta e ca molotov. Îi prindem pe toți. Îi adunăm pe toți la oaltă. Dă-i. Dă-i că a urcat. Nu pot să merg! Îi dau cu toporul în cap. Mamă, cât ies! Baftă cu mătule, trebuie să-mi dai cu bandaj. Da, poți să-mi dai revive singur, cred că? Stai că îți dau eu revive. Mi-am dat eu revive singur. Bun, perfect. Bă, vezi că vine cu mătule, bă! Bă, ajută-mă, mă, că n-am arma, nu știu unde e arma. Nu? Dar unde ești? Uite-mă aici, foc de ăsta. Doamne, coaie, că mor. Dar unde vine arma, coaie? De ce m-am despawnat fără armă? A, păi mor, coaie. De nu ți dacă îți dai revive, deci pierzi toate itemele. Nu știu. Și acum ce fac? Nu mai am nicio lopată. De n-am gloanțe, frate. Gloanțele erau bune. Da, până mă ta. Ori la bătaie cu ei. N-am de la bă. Mă omoară ăștia. Și M-au omorât.
Da-te frate, hai că să-ți dai? aveam gloanțe de rifle, dar nu mi le băgasi în... Păi dar nu erau de rifle, nu de Nu, shotgun. nu, n-am. Ai tu bandaj? N-am, păi dacă mi-am dispărut toate itemele. Asta e, băiet. Nu trebuia să prim aici, ai dreptate. A few moments later. Gata, ai vândut gold. Buy call from the general store. Uite că mi-a dat ciocan acum. Ia Hai să că am fix. luat eu ăsta. Bă, eu mai am 70 de dolari, ce vrei să facem cu ăștia? Ia-ți un revolver cu gloanțe. Dar dacă eu pot să le iau ție, ca să zici să nu zici că-ți rău. Lasă frate că mă descurc eu. Hai că ți le iau ție, frate. Hai, vină încoa, mai unde ești? Stai așa că trag la ziare aici. Hai că bă, atunci le iau eu pe astea și ți le dau. Dar nu știu dacă ai cum să le dai drop. Sau... Doamne, dar ce prost e gândit lucrul ăsta. De ce? Uite, nu mai pot să le iau de jos cu asta. Hai că eu e sunt șofer. mecanicul de locomotivă. Hai, tu ești ora, ha. Dă-i tare. Dă-i jar. Uite, Bă, văd dă o casă casă. acolo. Mă, mi-a dat un baros. Bă, ce mișto e să tragi în ăștia, frate. O, păi ești chiar mă să ai revolver față de cum trebuie să ai ca fraierul. Hai că eu le dau cu barosul în cap. Dar trebuie să le dai la cap, ca să le dai mai mult damage. Cu revolverul. Ai văzut? N-ai nou, trebuie să dai reload. Am văzut și eu după asta. Hai că-i bag eu pe ăștia în saci. 6 Am luat saci, din 6 Mona saci. Vezi că Mona Lisa e scumpă, băi. Da, ia vezi. Dă-i jar. Nu cade, a? Nu vedem o Mona Lisa sau ce merge. Eu știu, bă. Dar vezi, nu sări, că te aruncă jos de pe tren. Ai, N-am dat s-a pierdut. Ai văzut, hă? Aha. Dar tu nici n-ai zis nimica. Și mă gândeam, bă. Să mai zic, să mai zic. Dai doar unul aici, a? Nu, s doi. Hai că iau eu fuel-ul. Turetemo. Ce asta? Tureta, mă. Bă, da, dar eu dacă n-am... Uite, pistol. Da? Mauzer. What? Monsieur. Shotgun Hârtie. shells. Pac. Păi și tureta mă asta ce face? Ce altul, na? Uite un scaun. Hai că le bag aici Well în to ăsta. use. Bă, uite că ăsta poți să-l folosești, bă. Weld to use. Cum îl folosești? Bagă-l mă pe foc aici. Și ăsta e fuel. Bagă-l și pe ăla pe foc. Mamă, frate. Bă, da, bă, stai, nu pleca, nu pleca, nu pleca. Ia, Ține, haide. dă că le ține un sac. Haide. Oricum o să nu cred că are relevanță cine le ține, că tureta e de aia de stă jos. Nu ai în inventar. Da. Nu contează, mă. Bă, dar să fie bun. Stai. Gata, casă, uite aici. Pe stânga. Stai să... Casă, Aha, bă, gata. casă, bă. Gata, frate, am găsit-o. Stai că vin și eu, că am și o trancan. Ajunge până acum. Bă, da. Văd iar sat mare, dar mai bine nu ne oprim. Nu mai mergem la sat mare. Dar nu poți să-i dai, nu poți. Bag tu Poate leacă în să-ți dai casă. neapărat damage. A venit Dracula. Chip și rip, mâncam ei Bă. Nu ești amuzant, frate. junk fuel, Lutează și taci, hai. fuel. Ce ăsta ce să facem, că el avem ce să facem. Hai că îl adun eu pe Vlad. Am luat. Bine, frate. Aia, văleurule, vine al Vlad. Da, ai mai și tu cartușe? Am mai avut două, dar nu ne oprim la satul ăsta, că n-avem ce să facem. Nu. Dăm jar înainte. Stai să pun și eu pe Vlad. Merge ăsta pus pe foc? Nu merge. Ăsta nu merge. Nu știu, frate, am marcat tot, în afară de Mona Lisa și astea. Dar ce s-a mutat Mona Lisa pe mijloc? Stai o leacă. Vezi că vine Vlad? Unde vine Vlad? Îți gura, mă, adică îți dau un topor în top Vlad. I-a rupt picioarele lui Vlad.
Ia Vlad, pentru asta Bagă. pe foc ajungi. Hai să-i Hai, dăm dă drumul. aici. Bă, da unde e Mona Lisa? Fus, gura, mă, tii. Las-o, hai să mergem. Intrăm în ceva, Și sat zombie sau adevărat ce se e opresc ăsta? undeva, frate. Asta e safe zone, nu, cred că. Oare? Mexico. Da, nu știu. Da, mai safe zona asta. Da, mă, ia o sturetă. Uite calul. Stai pe loc! Dar e ceva mort aici. Bă, l-am prins. Auzi? Mhm. Lasă-l pe la mă. Cât îmi dai pe calul ăsta? Auzi-te la vede. Cât îmi dai pe vărul ăsta Am meu? găsit și eu un cal. Dar ce facem cu Cors? ăștia? Nu știu. A, urci pe ei. Dar Asta e de călărețe. ce sunt morți ăștia? Nu știu. Dar poți să Șerif. mergi cum vrei să... Bounty, mă! Uite pe ăștia faci bani, mă! Da. Nu Ia vezi că scrie bounty? adu-i încoace. Aici, la șerif. Hai, că bun, bă. Hai că mai sunt, imposibil să nu mai fie. Mhm. E, dar ce sunt morți ăștia? Uite, vezi de ce? Uite, Cât? 35. 5 dolari? 35. Bun. Mai îmi trebuiau 15 dolari și îmi luam... și luam shotgun din ăsta, ca muniții. Dar las, că mi-au de asta de pistol. Ăla cred că muniția. Dar nu e aur pe aici? Bă, hai să vine pe Mona Lisa. Păi ce o mai avem? Da, cum frate, uite. Bă, eu am puțină muniție, am vreo 75 și ceva de glanțe. Și eu am De puțină. cartuși chiar. O casă pe partea stângă. Nu mă interesează nimic, am full viață. Dar dacă nu ți iei damage o perioadă, îți face cover la heal, văd. Uite, Mona Lisa. Și ăsta era singur? Vino încă. Junk Bă, da. fuel. Vino încă. Am aruncat în engleză de Mona Lisa. Atunci, lasă-mă. Iar se face seară. A, crezi că... Mamă. Iar vine Vlad. Ia aveți pe dreapta, Oleacu. Bă, dar ce este? E boss fight. Dă-i pulică. A? Trage după el. Ia vezi cât viață iei. Dar nu te da jos, trebuie să stai în tren. Stai că mă dau și eu. Oh, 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 fugi, fugi. Dă-i. Gata, l-am caput. L-ai luat în sac? Îl băgăm pe foc? Da, dai seama. Asta Da, e de mai avem doi șerif. de ăștia ambele, E pula. de șerif asta, coiță. Asta merită luptat. Dar nu avem și noi o lanternă, ceva? Nu știu ce dracu am luat aici. Ah! Lutează și Dar fugi. vezi că nu poate să intri. Nu poate să intri aici, ce noroc. Dar nu mai văd cu aia ce mai e pe aici. Fuel, valuable. Nu știu, bă, ia amul ăsta. Emo. Stai că le-au eu. Da, ia. Ia. Așa. Vezi că mai vin unul. Stai aici, la intrare. Uite-l, uite-l. Dar câți vin, frate? Da, vine ca în sărbătoare, ești nebun? Bă, nu mai am ce să mai iau. Hai că iau așa, ca până proști. Hai, gata. Bă, da, eu de ce am Stai, dat stai unul că de se 10, face- am crezut că am sacul plin. Stai că se face lumină. Bă, mai e unul. Bă, dar dar câți- câți bă? Da, Oh, mai degrabă, deci, hai bă. să așteptăm aici până să faci zi. Bă, n-am luat un sac și pe bord. Bă, dar nu văd nimic aici, frate, și mă enervează, că sigur e un pistol aici. Da, sigur e ceva. Dar de ce nu-ți bag o lanternă, ceva, dracu? Mai vine Vezi? unul. Hai, vino și stai aici. Dar hai să nu-l omoră, să vedem ce se întâmplă, dacă se face zi. Dar să mai faci zi oare? Cum dracu să nu se facă zi? Bă, dar tu vezi ce muzică hard este. Da, dar e aici, în spatele meu, stai să-i dau un cartuș. Gata. A dispărut. Gata, mă, se face zi, o dispar, mă, nu trebuie să iau, mă, neapărat. Left shoulder Hai să vedem armor. Armură.
Mai avea și el. Oh, băiet. Mă duc, mai omor de 10 zombie, am full. Mi-am dat o grămadă de gloanțe pe răpănoșii ăștia de marța Bă, dar foi. chiar e șmecher game-ul ăsta, acolo. Mhm. Ia dă oprește la șerif aici, frate. Uite, asta e un golan. Uite, pistol de ăsta. Curet, ammo. Hai că o iau eu că Revolver. mai am. Păi Am mai luat- este am un, luat mai este un repede. pistol aici. Ce vrei să fac cu el? Hai Pișcă. că iau eu pe ăștia să-i bag pe foc. Hop, când apoi și eu F. Ăsta. Dă să le bag pe ăsta, că poate îl văd pistolul ăla. Bă, ce Nu, un cred că- zombie pe un cal. A, ăia de aia, mă. Da, ăia de ăia de... Aia trebuie omorâți, bă. Costă mult, $35 unul. Da, nu te opri, că au shotgun-uri pe ei. Junk. Ia-l și pe ăsta, junk și dai 3 jos și le pune pe foc. Nu ne oprim? Eu vreau să mă opresc să-l Nu, dau. că au shotgun-uri și ne dau damage și ne spargă ea. Zici? Ha, Da. mă, să încercăm, să vedem. $35, frate, $35. Și bandaje mai am. Da, mă, ia, hai, ia urcă, unde ești? Stai așa, stai. Zam. Bă, dar de ce, bă? Stai așa că spurut să... când le tău acasă, hu. Îl spun ție, bă, pulă. Ia și o bază, în gunoi. Nici nu merge, bă, asta lasă aici. Dă un... Hai, gata, oprește-mă. Da, uite, deja trag. Băi, ne dau prea mult damage ăștia, frate. Bă, l-am Sau- omorât pe unul. Dar ce se aude? A, bă, că am omorât pe unul. Ești nebun, ți-am zis. Îl Mă bag duc în pe ăla. sac. Doamne, frate, dar tu crezi că eu mă bloc aici? I-am omorât și cal și l-am omorât și pe el. Ca să înțeleagă cine și oare valoarea ce fac calul lui, armăsară? Nu știu. A, e bun de pus de... E bun de pus pe foc. A venit... Dacă știam că ai Uite, cal... iese un oraș în față, da? Oraș sau Da. case? Oraș. Nu, Nu, merge case la de oraș. alea. Dă-mă și pe ăsta, bă, pula. Da. Eu nu prea am gloanțe de bătaie. Nu, bă, pula. Dacă l-am adus pe bor aici, pe leac, țărar. Stai Avem așa. full-ul aproape făcut. Stai, o leac, să băgăm și pe ăsta. Cum avem full, hai. Dă-i. Deci nu ne oprim, mare oare? nu ne oprim în sat. Stai să vedem cât e mare, stai să vedem cât e mare, ei. Pare a fi măricel. Că ți-s pe lângă, nu, nu. Dacă aveam arme șmecherii, mergea. Ce ai, mă, ești nebun? Trag așa la mișto. Ce ai, mă, ce e aici? Am căzut, bă. Vino repede. Vino repede. Îi dau jar, nu vezi? Hai, pișcă, dă-i. M-a aruncat, frate. Bă. Dă-i, mergi înainte, nu mai cred că mă mai pot salva. Hai că ai bandaje. A? N-ai bandaje? Am bandaj, n-ai bandaj? Hai că-ți Nu dau pot să-mi dau. revive. Dar nu Ți-am vin dat. ăștia. Ia-ți tot de aici. Dar nu mai văd zombie. Ia hai să mergem în oraș. Păi bă, eu am pierdut pistolul acum. Nu. Oh, nu Ale, mai hai da, repede, hai repede la șerif. Sau nu, La nu. șerif, da. Nu. Hai că... Bă, vin dar ce ăștia. mi-ai dat atât de mult damage, frate? Era mulți odată cu aia, cred că și de asta. Mergem și nu ne oprim. Bă, am pierdut tot ce aveam, toate medkit-urile să bă, acolo. Dă-i, lasă. O să nu, să aici. Mai am doar 10 cartuși din 70. Puh. Eu n-am deloc. Uite, asta era casă de șerif. Hai să hainea. Hai, mergem în ea și stăm în ea. Dar-s două case, vezi? Hai, omoare pe ăștia. Hai că vine Bă, vine. grupul cățel. Dă-i repede. Dar vine mereu câte unul de asta cu 200 la oră, frate. O intrat! Vai, Pulanes! Ai spus că nu intră, bă! Ne-au omorât. Păi credeam că nu intră.
M-au bătut și pe mine. Mamă, dar e amuzant jocul ăsta, m-aș mai juca cu aia. M-au bătut. Vrei să mai dăm un run? Mai dăm unul. A few minutes later. Drag Gold Bar, las că vând eu aurul acum. Da, e asta următorul asta. Bă, eu am 20, o să mă duc să iau un cărbune. Am 70. Stai să văd dacă merge de un shotgun. Că e mai OP shotgun-ul. 50 shotgun-ul cu 15 ăstea. Bun. Bă, dar nu pornești deloc, mă, stick, trebuie să ne iei neapărat cărbunele pulii. Noi abia am învățat jocul, frate. Și acum ne-au prins. A, dar e mult mai OP, frate, să ții shotgun. Că gen cu shotgun-ul dai one shot, cu pistolul dai 2 hit-uri. Ia dai frățică în față. Că Ai, le arăt eu la băieți. Dai ali mă în sac direct. Adevărat, cu aia e prins. Ce vrem, frate? A, am luat 4, asta slab. Hai, mamă, cât anul să avem. Ceva pe stânga, că eu văd ceva pe dreapta. Nu, nu văd nimica. Las, frate, că ranul ăsta e bun. Îl zic eu. Păi ăsta e gun shop de la, nu? Eu zic că nu i-am dat one hit. Îi dai, cât îi dai și ce General stăm? Store. Bă, ești nebun. Stai că Stai. le dau eu la băieți. Băi, dă-te. Nu, la călba. Vezi că e pe cineva lângă tine, vorba mea. Mhm. Uite o torță. Vezi că asta e bună? Dar nu putem Scoși să că luăm? tu. Nu știu. Ia-o și pune-o pe... Doar trag. Bă, e foarte interesant jocul ăsta. E chiar Îți bine bandiți în gândit. față sau ce să ia? Zombie? Nu știu, nu văd. Bă, uite câți bandiți sunt. Nu te opri la ăștia. Ia că l-am bătut pe unul. I-am Dar bătut eu pe am doi. blocat. Oprește, oprește, oprește. Oprește, oprește, dă-i. Eu cu ce-l bat, bă, pada? I-am bătut, gata. Luăm bani de pe ăștia frumoși. Du-te și ei pe ceilalți doi. Aia asta m-am dus acum. Bun, dar ți-ai riscat la viață. Da. Ți-a făcut gura, mătii. Hai că eu mă duc la Mergi magazinul bine. ăsta din față. Dar mai ai muniție? Mai am. Mhm. Silver bar am găsit. Care E scump ăsta. Silver plate. Bă, ia ține tu ce e mai scump așa și de ars eu. Păi hai cam eu ce Nu? mai scump. Stai să A, văd păi ce de am. asta ți-am zis să ții ce mai scump. Și ține boschetare și Pac, iar pac, luat pac, pe foc. pac, pac. Păi unde ai pus pe ea? Cărbune. Ăsta nu... Acolo la noi, în tren. Ia și ăsta, sârma aia ghimpată. Bă, ce dracu așa? E tool. Asta e ca să nu... A, asta e bună ca să nu urci ăștia în tren, mă. Păi că îi las jos pe ăștia. Eu Sper zic să nu că cadă. cad, dacă Cad, ia de în față o leacă. este o leacă. Bă, ulam. Gata. Deci. Cad. Sau... Nu cad. Deci fii atent la ei. Oprește la asta. Am nu pot să prind, da. Da, o lopată peste ochi. Bă, dar aici sunt vreo 3. E Mhm. silver bar. Opa, dar aici sunt multe. Bă, Am dar găsit- ranul ăsta e full drop bun. Am găsit molotov. Bă, Care ce e e bun? asta? Ce? Mi-a picat Snake Oil ăsta. Ah, cred că îți dă heal. Oho, full. Bă, dar să mai faci zi odată. Uite că ajungem în oraș. Bun. Dar sunt curios dacă ne mai atacă la cineva acum, că suntem în oraș, gen... Nu cred că mai au cum să ne atace. Bombă.
Șerif. Uite, vezi că trag ăștia. Bun, acum dacă vine vreun vampir de ăsta să-l omoare turetele. Ia uite câți bani am, frate. Câți bani ai? Nu știu, nu văd. Am vândut doar Ia și mie un ăștia, am luat pistol. bounty pe ei. 180 am luat. Bun. Și trading post. La trading post, parcă, nu? Nu mai știu. A, da. Ia. Cu silver bar și alea. 5. 25 ceva, nu știu ce. Vrei pistol? Alta? Da, ia tot bani, nu mai avea. Ia bandaj, unul, tot și nu să avem. Nu, luăm mai multe. Da... Muniții, cum îți dau? Păi eu arunci, o cumperi de asta și o iau eu. Ah, corect, da. Ia-l pe ăsta. Ia. Mai am unul și gata. Și hai să luăm două medkituri și restul să rămâne ce vrei tu. Vrei să ai 20 ca să luăm medkituri. Cât mai avem, hai să băgăm. Dar cât costă o turetă? 125? Nu, n-am. Sigur nu mai vrei să iau niște gloanțe? Păi câte am? Dă câți Am mai ia. 48, nu mă, nu, Dă nu, nu câți mai am iau. mai... Ia, ți-am mai luat o cutie. Hai Ce că iau, nebun și ești, iau mă. și 5 bandaje. Hai să mergem, ai luat medkituri, ai luat de astea? Acum iau. Medkituri. Sau e acum? Acum le-am luat. O, mamă, câte loc, păi. Păi suntem stack, păi. Scuze de la emoții. Hai că mi-am luat eu 3 în inventar. Tu 2. Eu am două, bun. Am Deci și tu, un molotov de ăsta nebun. Hai, dă-i la trompetă. mai ai $5, să știi. Hai să ne batem joc de ei. Opticală, opa. Da, jocul ăsta. Gunsmithing. Bun, ia oprește. Ia să vede, poate fac rost de un revolver ceva. Și aia mai în față ce? Mai e ceva. Da, băi, nu. Gunoi. Vezi că e un shotgun aici pe jos. Dă-te din față. Ce? Hai că iau eu pe ăștia să-i bag pe foc. Și ia tu tablourile. Bă, da, acolo. E E bune dacă full, nu. e full trenul. Ești nebun dacă crezi că e teren, e prostii. Vorba aia. Nici n-are rost să mai bag pe ăștia mei. Da, mă, că e prea plin, dă pe afară după. Văd ceva pe stânga. Îți zic eu când s-o oprești. E cam goală casa asta. Nici zombie n-are în ea. Junk. Mai vine și nu opream. Da, vei, să știi cum să te aici o turetă ascunsă. Ce fac? Se face seară. N-am belit. Păi putem să mergem înainte acum noi, dacă vrem. Fără să oprim. Nu prea avem loot. Asta zic, nici eu nu prea avem mult. Lasă că ăștia oricum îi omorâm imediat. Zvârcolacii ăștia. Eu te oraș, pulă, da? Dar fix acum s-au făcut seară. Nu-i bine. Era bun acum, dacă aveam, dacă era zi. Era bine rău acum dacă era zi. Mă băgam la el. Da, și eu, că am shotgun-ul ăsta nu... Mamă, dar câți frate. De fapt, nu știu ce zic dacă îi băgam la el. Bă, da, ce muzică antrenantă, frate.
Mhm. Păi că nu poți să lutezi de lângă casele astea, că gen... Du-te ce fel s-a spawnat fraierul. Dă la pula mea, mă. Bă, dar trebuie să înceapă muzica de fiecare dată când trecem prost de asta? Pe noi? Cred că. Uite acum o casă. No, nu opri. Nu am repede acasă asta? Bă, La, aveam ur jumătate de dezbă. la următoarea. Mhm. E una pe stânga. E season. Da. Mhm. Păi uite, înainte de save zone e una. Hai acolo luăm și așteptăm să vină vârcolaj de ăștia mulți. Da, da. Da, o să o omoare tureta, de fapt. Și ce? Ah, păi asta era ideea. Uite, Uite, vezi? vezi? Pac, am luat unul. Vezi că se schimbă. Ah! Ce m-a speriat ăștia! Mamă, frate, tu știi ce m-a speriat ăștia? Bă, ți-am zis că ești zombie, ce ai înțeles? Hai să așteptăm să facă zi. Poate mai este vreo ceva pe aici. Păi stai să mai apară ăștia, frate. Dar nu mai trag turetele astea în ei? Ba da, trag, dar au viață, coani, până la o grămadă. Da, hai, mai spawnează de ăștia. Ca să ideea, să spawneze ăștia, ca să dăm aici lăsat pe mine. Îi vinzi la Nu mai General dat. Store pe ăștia, ce faci? Nu, și am văzut că au bounty. Parcă nu? Nu cred. Parcă ce aș că... A, cred că... A, voiam să spun că vii pe jos, nu mă uiteți. Corpul video valuable. E de la trading store. Trading post ăsta. Ia vezi. $20. Bun, $20. Dar poți să vin și zombie. Și zombie? Da, nu vezi? Păi vezi că e combinație, mă, cu zombie ăștia. A, ia tu bani. Cât ai? Mai au niște bandaje sau ce mai au? Nu știu, suntem cam stacked. Gloanțe A, am. niște gloanțe de shotgun am nevoie eu. Stai când dau A, eu dar de nu mai fie merg. acum. Până acum am mers să vând zombie și acum nu mai merge. Ce? Mai iau un bandaj. Dar hai să luăm niște gloanțe celelalte. Hai că eu am. Eu am nevoie. Doar tot am shotgun. Că nu avem ce faci cu banii. Ia să auzi. Ia uite ce să faci. Tună când trage asta, frate. Hai să-l iau. Bombă. Bombă. Gata, hai. Hai că ți-am mai luat una. Îți mai iei? Nu, ți-am mai luat ție una. Că eu am. Păi și acum o să-mi bag până la o grămadă stacked. Nu, ăsta e a noastră, frate, ui, nu, mă. Da. N-are cum. Trebuia să strânge bani pentru turetă, bă. Ei, las-o. Tura viitoare. Bă, cred că ei le-ai omorât. Mi-am dat una de la un spart. Șerif. Shotgun. Da, da, Nemo. Da, bă. De ce e aici 24? Nu știu nici, nu știu. Nu vezi că e băguit? Probabil e băgut. Am luat numai pentru film. Cu el. Probabil era emo, ceva. Oare? Avem Ah, acolo. shotgun Nemo. Le-am luat Le-ai eu. luat-o? Dar cât ai, mă, mânca mea obiective le-ai luat? 153. Tilf. Sunt multe sau puține? Sunt multe sau puține 153? Nu știu, tot să-ți bani. Ce s-aude?
Ia oprește, ia oprește, ia oprește, mă. Ia că-s ia ăsta din noi. Și ia uite, avem și oraje la în față. Am și molotov, îi strângem pe toți la un loc și dau un molotov de la. Tatăl vezi fel fugi. Băi, de ăsta nu moare. Mai greu așa e. Și vrei să ne băgăm la orașul ăsta? Da. Păi avem gloanțe la greu. Și am Nu dus știu, se opresc înainte sau după el? după el, după el. Le dai trigger După el. și după. Le dai trigger, îi aștept să vină, că gen eu am molotov. Ia, oprește, oprește, oprește. Oprește. Ia, dar nu trage în ăștia. Uite că ăștia mor ei. Dar, păi frate, ne facem și pulul la tren. Acolo lași Opa. pe ăsta aici. Am găsit bancă. Dar nu era lu... Mamă, păi, dar... Ce costau? Ce e ăsta? Bank Combo Note. Bă, dar ce misul când trebuie să încarc. Ia uite, frate. Păi asta e tot asta. Aaaa. 6, Ce 5, îți 5, trebuie? 1, 6. Bagă. Stau eu de 6. Deci 6, 5, 5, 1, Mamă, 6. gold. Silver plate. Bam. 5, 5. Back Ai luat, combo. bă, vezi că ai luat ăla. 6, 5, 5, 1, 6. Deci, asta e. 6, 5, 5, 1, 6. Am găsit aur. Zap, zap. Direct în sac ai luat. Îți dai seama ce întrebări era, da. Păi bă, nu mai e nimic, oare ce încerc în... Mort, mă. La Dar nu e șerif. așa... Opa, stai să-mi iau bandaj. Revolver ammo, sword of shotgun. Stai să-mi dau bandajul. Vino aici în... Bă, da, trebuie luta, bă, hai să plecăm, bă, nu vrei să-l plecăm, cred că poate să intre ăștia pe aici. Lasă că avem gloanțe. Ce? Nu, Ce? vreau să mă uit în tot orașul. A, și vrei să stăm Dar aici. Da. sword of shotgun ăsta cum e? Nu știu. Lasă, Ce ai că pe shotgun-ul normal? așteptăm un pic aici să treacă. Cât ai pe shotgun normal? 6. Da, păi mai bombă shotgun normal decât ăsta, ăsta e doar 2. Dar nu cred că vine nimeni, mă. Opa, stai că am tras două din aici. Băi, eu stau mai așa, alea, că nu prea mai am viață. Și nu știu, hai să-mi dau și vrei Dă-ți bandaj. bandaj. Piși pe flor. Bandaj 20 de Făceam dolari. aici. Ah. Ceva măcar de asta. Nici nu știu ce să mai iau cu aia din orașul ăsta. Poate din biserică aia curios, stai să văd. Dă-te, dă-te! M-a bătut ceva. Ei, am rămas fără muniții cu aia. M-a bătut cu aia. Dă-ți revive. Am bandaj acum. Veni mulți odată cu aia. Nu, s-a Uite, buguit. 5 cu aia. 6, 5 deodată cu aia. Nu, și Carifa s-a buguit. Nu mai poți să te moare, ba da. Să veni mulți odată cu aia. Nu era bun să stăm aici pe tur de noapte. S-a buguit, frate. Nu, voiam să lutez tot orașul. Au venit mulți deodată și am tras în ei, dar nu au murit, n-ai văzut? Păi nu, s-a buguit. Că s-a spawnat direct în mine așa. Gata, frate. Ajungi când seara Cam asta. atât și cu episodul ăsta. Ori să le editez oricum să fie mai scurt, fac așa între ranuri și ne auzim data viitoare. Pa, pa!